Salutare, prieteni! Astăzi este Halloween și vă urăm Halloween fericit tuturor! Astăzi vrem să facem un slime de Halloween! Pentru asta vom avea nevoie de lipici. Avem fiecare. Da. De la White Glue. Da. Ceva cu care să amestecăm. Bol. Tempere. Culori de astea, tempere. Și glicerină bolaxată. Da. Am uitat să vă spun că astăzi sunt cu Alexandra și are și ea un canal pe YouTube și încă n-a postat primul videoclip. Cred că am postat ceva. Nu știu, n-am mai postat de mult. Adică, na. În fine, puteți găsi și să vă acolo. abonați și la canalul ei. Și la canalul ei. Da. Să începem. Mai întâi vom pune lipiciul. Nu vom face unul fluffy deoarece am făcut deja unul fluffy înainte și nu prea a fost cam prea lipicios. Da. Noi punem lipiciul aici. Vreau să fie un slime mai mare. Eu vreau să fie tot așa mai mare. Eu vreau să fie, nu știu, mai mare decât ăla dinainte. Ăla dinainte, uitați-l aici. Da, și l-am făcut negru. Nu contează. Da. Și vom pune glicerină. Sau mai întâi punem temper. Nu, după aia... Așa. Și amestecăm bine de tot. Pune și o glicerină. Ia uitați-vă. La mine puteți să vedeți că e transparent. Mai bine. Puteți să vedeți mai bine la mine. Uitați-vă. Așa. Așa. Se formează. Ce culoare o să-l faci tu? Eu o să-l fac portocaliu. Tu? Nu știu. Cred că o să mi-l fac verde cu albastru. Văd ce culoare o iasă. Bun, deci... Ia, e bun. O să îl colorăm. Nu, o să îl luăm în mâini și o să-l facem cam nelipicios. Da. Și după aia o să venim și o să amestecăm cu o culoare. Bun, deci am revenit. Și așa arată slime-urile. Da. Și eu o să-l fac portocaliu, adică o să amestec roșu și galben. Și eu o să-l fac verde. Nu știu de ce a ales să-și facă verde, dar nu contează. Vreau să-mi fac albastru, dar m-am gândit că verde mai nu știu. Verde îmi place, nu știu. Mi s-a părut așa, pardon. Mai ea și face. Știi că dacă pui puțin colorant roșu, se face roz. Da. Se face roz și e super drăguț. Da. Când e roz. Cum mi-a ieșit mie? O să pun și galben. Mai mult galben. Eu pun mai mult verde. Pun o groază de verde. Să scrie în comentarii cine are vacanță săptămâna asta. Adică cine sub clasa... cine este... Clasa 04. Între 04. Adică de la... Cine este clasa 0, 1, 2, 3, 4. Da. Pentru că voi luați vacanță. Și cei de a 5-a în sus nu iau vacanță. Da. Eu sunt a 3-a și este a 2-a. Da. Și a scăpat. Bun, deci o să amestecăm și o să revenim. Ce faceți? Da. Deci, mai pun puțin lipici. Da, uite, eu am mai pus, mi-am deschis și albastru. Și îmi pun și vrut și albastru. Da, uite, și vreau și alb. Nu știu pentru ce spune alb, că doar să nu fac alb. Da, ai dreptate. Poate că să facă o culoare mai deschis ceva. Nu. Bun, deci... Stai că n-am terminat. Așa arată slime-ul meu. În realitate arată o culoare mai frumoasă, adică pare ca roz, numai că e portocaliu foarte, foarte deschis. Da. Și dă-te. Acum, ăsta e slime-ul meu, care e un verde mai deschis. În realitate, dar pe camera este unul mai închis.
Și uitați-vă ce pe mâinile mele. Da, și pe mele. Bun, deci... Acesta a fost clipul de azi. Nu, stai puțin. Hai să mai fac ceva. Da, Vom pune pauză, vom face curat aici și vom arăta celelalte slime-uri făcute de noi. Da! Ok, deci da. acesta este slime-ul Dinainte. meu. Al meu. Dinainte pe care l-am făcut Da. înainte să facem videoclipul acesta. Da. Deci e super, super drăguț. Eu mi l-am făcut. Și se aude. Stai puțin. Taci. Ați auzit? Da, taci să-mi dau. Să mă audă și pe mine. Și stai. Da, bă, mă auziți? Taci. Bine, dar prezintă-l. Da, e portocaliu. Al meu este negru. Da, și este un fluffy slime. Și haideți să auziți. Bine, nu e așa de fluffy ca Al meu el. este foarte, foarte fluffy. Deci se vede că și al meu este mai mare decât Da. al ei. Da, pentru că ea are lipit din nou